Vă salutăm încă o dată din studioul din Loma Linda. Ne reîntâlnim în aceeași formulă pe care o cunoaștem deja la Punctul Critic. Sunt Dragoș Tuturică în studio cu pastorul Valentin Dăneață din Nuremberg. Este cu noi Elvis. Bun venit tuturor! Ne bucurăm să fim împreună, să discutăm din nou un subiect important pentru noi și pentru cei care ne ascultă, pentru mântuire în general. Este o problematică specială în această dimineață care ține de tema noastră generală, și anume sinuciderea protestantismului. În ultimă instanță discutăm despre acest subiect pentru că tot ceea ce contează este în esență mântuirea sufletului. Și dacă mântuirea este afectată într-un fel sau altul, acest lucru devine un punct important, un punct critic, dacă doriți. În ceea ce privește mântuirea, diferite denominații protestante au înțelegeri diferite. Ceea ce ne pune într-o situație delicată, pentru că rămâne această întrebare, este mântuirea în diferite feluri sau este un singur mod de a fi mântuiți? Și dacă pentru evrei, în Vechiul Testament, lucrurile erau destul de clare și mântuirea lor se concentra în tot ceea ce se întâmpla în sanctuar, pentru Noul Testament lucrurile devin diferite. Așadar, problema de astăzi este ce se întâmplă în Noul Testament. De ce nu mai există un sanctuar ca un punct central, ca un element central în descoperirea mântuirii și în descoperirea planului de mântuire pentru credincioși? Așadar, aș vrea să debutăm această discuție prin a încerca să răspundem la această întrebare. Sanctuarul este în Vechiul Testament un element central care descoperă dumnezeirea, descoperă mântuirea, acolo are loc mântuirea omului, dar sanctuarul nu mai este prezent, nu mai este central în Noul Testament. Noul Testament fiind, practic, punctul de start pentru Biserica creștină. O observație pertinentă care ar putea să fie făcută la început este faptul că în orice religie putem observa că dacă vrem să studiem structura ei, modalitatea în care ea concepe ideea de salvare sau de mântuire, te duci la templu. Te duci la templul ei, la templul grecesc, la templul roman, la templul scoțian și așa mai departe. Indiferent că ai de-a face cu câteva pietre, cum sunt la Sarmisegetuza sau în altă parte, dar te duci să vezi puțin care sunt elementele fundamentale care sunt legate împreună în ideea de templu. Pentru că ideea de templu este o sinteză, și asta aș vrea să spun, este sinteza tuturor elementelor care conduc la mântuirea unui om. Sintetizate, ele produc un templu sau un sanctuar. Dacă nu ai sanctuarul, ideile respective rămân în mințile oamenilor, dar nu le găsești adunate pe toate într-un loc, în așa fel încât să încerci să vezi rolul lor în mântuirea respectivă. Deci, dacă sanctuarul în general este o sinteză a mântuirii, atunci îmi dau seama de ce în Vechiul Testament sanctuarul este foarte important, este central. Rămâne să mă întreb, domnule, ce s-a întâmplat în Noul Testament, că sanctuarul pare că nu mai devine atât de central. Devine cumva, sau apare cumva, doar apare menționat din când în când, dar ideea mântuirii se schimbă. Și atunci întrebarea rămâne. Aș dori să aduc în discuție un text din Evrei care spune așa. Evrei 9:8, Duhul Sfânt arăta că drumul în locul prea sfânt din ceruri, spune aici, nu era încă deschis câtă vreme stătea în picioare cortul din tâi. Ceea ce mă face să înțeleg, și este una dintre lecțiile pauline, mă face să înțeleg că templul din Vechiul Testament era un fel de piedică ce trebuia să fie dată la o parte pentru ca credincioșii din Noul Testament să intre în locul prea sfânt din ceruri. Asta ar fi o explicație, și anume sanctuarul din Vechiul Testament este o piedică în înțelegere, și nu numai în înțelegere, dar și în practica religioasă pentru creștinii nou testamentali. Este foarte provocatoare această idee. Cred că ar trebui dezvoltată. Și ce înseamnă darea la o parte a sanctuarului din Vechiul Testament? Chiar am vrut să provoc treaba asta și probabil că foarte mulți o văd în momentul în care templul de la Ierusalim este distrus în anul 70.
Foarte mulți înțeleg treaba asta ca fiind, deci Vechiul Testament ca fiind o vreme a simbolurilor, a pildelor, și că Vechiul Testament, inclusiv templul, este doar o pildă care trebuie dată la o parte. Deci eu arunc această provocare, să vedem cum o rezolvă. Cum înțelege Elvis această provocare din Evrei? Vreau să susțin vehement ce a spus Valentin. Iată că și Hristos, când vorbește cu ucenicile, spune celorlalți le vorbesc în pilde, dar vouă vă vorbesc în direct. Această schimbare de la pildă la realitate se face, tranziția aceasta, și în Noul Testament. Adică nu așa de mult că dispare sanctuarul, dar pleacă din lumea pildelor, unde este simbolic, într-o lume abstractă a relației noastre spirituale, directe cu Dumnezeu. Și asta este ceea ce spune și Evrei, de exemplu, care este cartea principală în Noul Testament, care tematizează chiar această temă. În ce fel înțelegem noi astăzi? Încă un lucru aș vrea să adaug. Dacă Elvis, ne uităm la Noul Testament, vom... Elvis, îmi dai voie, înainte să treci la ideea a doua, aș vrea doar să adaug un text care subliniază ceea ce ai spus tu. Ioan 16:25, Domnul Iisus spune așa: v-am spus aceste lucruri în pilde. Vine ceasul când vă voi vorbi, când nu vă voi mai vorbi în pilde, ci vă voi vorbi deslușit despre Tatăl. Asta este dorința Domnului Iisus Hristos, să treacă din zona pildelor în zona vorbirii directe. Mulțumesc! Amin. Și vedeți acest lucru și în închinarea directă, pentru că există o relatare în Noul Testament unde ni se spune că unul dintre apostoli este acuzat de altul că încă ține închinarea în forma veche și prin aceasta dărâmă revelația pe care Dumnezeu ne-a dat-o. Nu poți să înțelegi partea spirituală pe care Dumnezeu ne-a revelat-o în Noul Testament și să continui mai departe să te închini în forma veche al templului, pentru că prin aceasta negi revelația care ți s-a dat. Și în felul acesta, în ce constă revelația nouă? Există un fel de obligație a creștinului să se închine în forma spirituală a sanctuarului, să înțeleagă sanctuarul ca o realitate spirituală. Iată, toate lucrurile care în Vechiul Testament au fost reale, sunt reale și în Noul Testament, dar sunt transportate din lumea fizică în lumea spirituală. Tăierea împrejur devine tăierea împrejur a inimii. Accentul este diferit. Și acest lucru este în tot Noul Testament vizibil. Aș vrea să evidențiez un anumit aspect, și anume că întreaga lume creștină, nu doar protestantă, crede că salvarea are loc prin Iisus Hristos. Nimeni nu se îndoiește acest lucru și de aceea sunt creștini, pentru că ei cred în Iisus Hristos. Toți credem în Iisus Hristos. Salvarea este prin El. Serviciile de la sanctuar arătau spre Iisus Hristos. Corect. Iisus Hristos vine și atunci n-ar mai fi nevoie de un sanctuar în Noul Testament. Asta ar fi o explicație destul de simplă a lucrurilor. Demonstrația este simplă în momentul în care în Evrei, capitolul 8, spune punctul cel mai important a tot ceea ce am spus noi până acum este faptul că avem un mare preot în persoana Domnului Iisus Hristos. Și atunci preoția levitică își găsește împlinirea ei în persoana Domnului Iisus Hristos. Din acest punct, întrebarea este, mai este nevoie de sanctuar în Noul Testament, având în vedere că lucrurile au fost împlinite, Iisus Hristos a venit, tot ceea ce înțelegem că este nevoie, sau tot ceea ce se spune că mai este nevoie, este Iisus Hristos. Uite, așa este. Domnul Iisus Hristos este preotul și uite un alt text din 1 Corinteni, capitolul 3, care spune, nu știți că voi sunteți templul lui Dumnezeu? Deci templul lui Dumnezeu în vechime a fost templul de la Ierusalim cu toate slujbele lui și acum zice, voi, biserica, sunteți templul lui Dumnezeu. Și atunci avem în Noul Testament, avem biserica templului Dumnezeu, avem pe Domnul Iisus Hristos marele preot, avem pe Domnul Iisus Hristos împlinirea sărbătorilor ebraice, printre care împlinirea Paștelor, mielul lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii se împlinește în Domnul Iisus Hristos. Ce să vorbim? Mântuirea care se realiza prin slujirea sângelui în Vechiul Testament se întâmplă acum prin slujirea
sângelui Domnului Iisus Hristos. Și în felul acesta avem, așa cum spuneai și tu, avem împlinirea problematicii Vechiului Testament în Domnul Iisus Hristos și Biserica Lui. Aparent nu mai avem nevoie de templul Vechiului Testament și de, și de imaginea Lui. Imaginea Lui nu mai este necesară. Astfel încât am plecat în Noul Testament și cu cât timpul... Evreii din primul secol mai aveau încă imaginea templului în mintea lor. Dar din secolul 2-3, când apare antisemitismul creștin, mersi, avem o distanțare de tot ceea ce este evreiesc și dispare și ideea de templu. Și revin la întrebarea inițială. De ce ar fi nevoie de dispare, de ideea de templu în Noul Testament? Care ar fi motivația, deci este nevoie de ideea de templu? Unul dintre răspunsuri care l-ați dat deja a fost că o religie sau un sistem de închinare, o formă de mântuire poate fi descoperită în sanctuarul unei religii. Și pentru a descoperi ce înseamnă mântuirea, ar trebui să mergi în sanctuarul respectiv ca să înțelegi lucrurile. Acum, descoperirea se face prin Scriptură, prin Cuvântul lui Dumnezeu, nu pentru... Eu n-aș vrea să dau un răspuns direct acum, dar aș vrea să fac o trimitere, și anume, există două momente în Noul Testament cruciale care arată importanța templului vechi testamental. Deci, în ciuda faptului că noi vedem lucrurile așa și sunt corecte, în ciuda acestui fapt, Domnul Iisus Hristos se urcă la templu la vârsta de 12 ani și acolo, la templu, el are primul discurs cu părinții săi în care el spune: sunt în casa tatălui meu. Cu alte cuvinte, Biblia ne arată că Domnul Iisus Hristos își descoperă misiunea sa, relația sa cu tatăl și probabil implicit misiunea sa de mielea lui Dumnezeu care ridică păcatul lumii, în momentul în care s-a dus la templu și a văzut serviciile liturgice de acolo. Mântuitorul se uită la ele și își descoperă misiunea sa. Este punctul 1 care îl aduc în discuție, și punctul al doilea care îl aduc în discuție pentru mai târziu este Pavel pe drumul Damascului. Pavel pe drumul Damascului primește o viziune de la Iisus Hristos, cade de pe cal, întreabă: cine ești tu, Doamne? Aude vocea care spune: sunt Iisus pe care îl prigonești tu. Pavel se ridică în picioare, este vindecat de orbirea sa și apoi se retrage 3 ani de zile în Arabia, spune el mai departe în Galateni. Întrebarea mea este ce a schimbat viața lui Pavel și ce l-a pocăit într-adevăr pe Pavel? Viziunea respectivă sau cei 3 ani de zile din Arabia? Și care e legătura dintre cele două? Întoarcem apoi la Iisus Hristos. Deci Iisus Hristos merge la templu și acolo spuneți că își descoperă practic menirea și înțelege ce se întâmplă. Care ar fi echivalentul acestei experiențe pentru un creștin de astăzi? Elvis, cum consider că ar trebui experimentată descoperirea menirii fiecăruia? Aș zice că în confruntarea cu templu ne găsim și noi înțelegerea a cum suntem salvați. Iată că în Psalmul 77 ni se spune că calea lui Dumnezeu este în templu. 77 cu ce verset? Versetul 13, cred. Trebuie să vedem un lucru, și anume Cornilescu n-a tradus foarte fericit textul acesta. El spune... Da? Căile tale, Doamne, sunt sfinte, zice el în Psalmul 77. Dumnezeule, căile tale sunt sfinte. În original apare ideea aceasta care o spune Elvis, și anume căile tale, Doamne, sunt în sanctuar sau se găsesc în sanctuar, se văd în sanctuar, se identifică în sanctuar. Da. Ideea este că dacă vrem să înțelegem textul acesta, ceea ce vrea să spune este că calea către Dumnezeu este codificată în sanctuar. Deci sanctuarul, care era, cum am vorbit deja, o serie de pilde, este o rădătură de imagini în toate procesele sanctuarului, în preoția din sanctuar, în elementele care sunt în sanctuar, care arată calea de pocăință a unui om.
La fel și sărbătoarele. Sunt 7 obiecte în sanctuar. De la altarul din curte până la tronul de har în Sfânta Sfintelor. Sunt 7 sărbători în an. Fiecare dintre ele reprezintă un pas din calea de salvare a unui om. Asta este imaginea, să zicem așa, completă, pentru că 7 asta reprezintă complet. Dacă întrebarea s-a pus, de ce mai este important pentru noi astăzi sanctuarul? Păi iată, cei care au scris Noul Testament au scris din perspectiva unor oameni care cunosc templu și presupunând această cunoștință. Dacă noi nu înțelegem sanctuarul, dar citim Noul Testament, ne va fi greu să punem în relație ideile care sunt citate, pentru că nu cunoaștem sanctuarul. De la viața lui Hristos, Pavel și apoi Noul Testament, plin este de referințe la templu. Bineînțeles, cel mai de menționat ar fi poate Cartea Evrei și Apocalipsa, care sunt pline de imagini din sanctuar. Îmi permiteți o clipă. Aș vrea să intervin și să spun următorul lucru. Să nu uităm că sanctuarul a fost conceput de Dumnezeu. În momentul în care schema sanctuarului este dată lui Moise, Dumnezeu vine și îi spune lui Moise să faci totul exact cum ți s-a spus pe munte, nu cumva să faci altfel. Cu alte cuvinte, Dumnezeu este cel care așează lucrurile ca la o măsuță de nisip, fiecare la locul lui. Tot ceea ce este în templul acesta vorbește despre mântuirea omului, dar mai ales despre lucrarea lui Mesia în cadrul acestei mântuiri umane. Ea unește pe Mesia cu mântuirea noastră ca oameni. În momentul în care Domnul Iisus Hristos se naște pe pământul acesta, cuvântul lui Dumnezeu îmi spune că El s-a dezbrăcat de sine însuși și a luat chip de rob. Înțelegem asta prin faptul că și-a limitat atot cunoștința sa și s-a limitat pe sine la cunoștința unui om obișnuit. Dacă lucrul acesta s-a întâmplat în viața Domnului Iisus Hristos, atunci Domnul Iisus Hristos, prin influența mamei sale, printr-o legătură cu Duhul Sfânt, își dă seama de o misiune specială pe care el trebuie să o împlinească. El crește în această cunoștință până la vârsta de 12 ani. La vârsta de 12 ani intră în templu și în templu el descoperă mesajul codificat, așa cum spunea Elvis, pe care tatăl său îl lăsase la templu și pentru oameni și pentru el. Adică în templul acesta erau codificate atât mesaje pentru omul păcătos care dorea să fie mântuit, dar erau codificate și mesaje pentru Mesia care va avea să vină. Domnul Iisus Hristos intră în templu și stă 3 zile acolo decodificând mesajul tatălui pentru el. După 3 zile, Domnul Iisus Hristos este gata să spună: sunt în casa tatălui meu. De acum încolo nu voi mă învățați pe mine, ci tatăl mă învață pe mine în legătură cu misiunea pe care o am eu. Astfel înțelegem oarecum mesajul sau capacitatea templului de a transmite mesajul mântuirii către Domnul Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, care capacitatea ar fi trebuit să fie la fel de puternică și față de oamenii din jur, față de poporul evreu, față de neamuri, față de tot pământul. Pentru că aș dori să spun că Vechiul Testament spune la un moment dat că tot pământul va trebui să fie atras către această parabolă a mântuirii și toți se vor sui la Ierusalim. Nu la Ierusalim la tronul lui Solomon, ci la Ierusalim la templul lui Dumnezeu. De acolo trebuia să vină mesajul mântuirii către toată lumea. Deci templul din Vechiul Testament avea această capacitate a mesajului mântuirii pe care trebuia să-l transmită către toată lumea. Ăsta este până la urmă ideea templului de la Ierusalim până în ziua de astăzi, adică și pentru noi chiar. De ce pentru noi? Și asta este întrebarea. Templul de la Ierusalim dispare. Practic nu mai avem un templu la care să mergem și să descoperim, să decodificăm acest lucru pe care l-ați spus mai devreme.
Ce se întâmplă cu biserica creștină înființată de Iisus Hristos în momentul în care dispare templul? În momentul în care Ierusalimul e distrus, anul 70, nu rămâne piatră pe piatră și mai departe. Deci lucrurile duc la punctul la care sanctuarul și templul nu mai sunt prezente. Trebuie să vă mărturisesc că pentru mine, și îmi cer iertare lui Elvis, după aceea o să-i promit că îi dau un timp mai mult lui, dar pentru mine aceste două momente, Iisus Hristos la 12 ani la templu, descoperirea planului mântuirii pentru sine și descoperirea planului jertfirii tot pentru sine, este dublat de ceea ce se întâmplă în viața lui Pavel. Pavel este un rabin care la vârstă tânără este cel mai înaintat în cunoștința Domnului din toată generația lui. Ce studiau ei la picioarele lui Gamaliel, ce studiau ei în seminarul sau în școala de atunci? Ei studiau ritualul sanctuarului. Ei studiau istoria sfântă, istoria sacră, și de asemenea studiau slujbele de la templu, în așa fel încât să nu greșească cu nimic, adică erau specialiști în așa ceva. Nu trebuia să greșească nici cu o iotă, nici cu o frântură de slovă. Trebuia să fie extrem de atenți la conservarea acestor învățături. Deci el, Pavel, este un specialist. Dacă aceste ritualuri de la templu trebuiau să transmită ideea lui sau mesajul lui Mesia, atunci Pavel ar fi trebuit să fie primul care să-l recunoască pe Mesia. Și el credea lucrul acesta. El credea că el are abilitatea să-l recunoască pe Mesia și, de asemenea, el credea că bătrânii de la templu sunt singurii care au capacitatea să recunoască pe Mesia. Bun. În consecință, el are mare încredere în instruirea sa. Pe drumul spre Damasc, el pornește acolo să îi aresteze pe creștinii care greșiseră și identificaseră un fals Mesia, iar el era cel care trebuia să dea la o parte această eroare. Ca urmare, el merge, se întâlnește cu Iisus Hristos, Iisus Hristos îl dă jos de pe cal, el, uluit, îl întreabă: cine ești, Doamne? Aude răspunsul care spune: sunt Iisus pe care îl prigonești. Și din momentul acela se naște în mintea lui Pavel următoarea întrebare: cum se poate ca eu, care trebuia să-l recunosc primul pe Iisus Hristos, eu nu l-am recunoscut? Adică am auzit despre el, am trăit împreună cu el, dar n-am fost în stare să-l recunosc, deși eu trebuia să-l recunosc. Și atunci el își pune problema: oare nu cumva eu n-am înțeles nimic din mesajul de la templu? Și apare pentru el necesitatea acelui studiu din Arabia. De 3 ani de zile se retrage în Arabia și timp de 3 ani de zile ia sulurile pe care el le învățase la seminar și le mai studiază încă o dată. Timp de 3 ani de zile. Și descoperă până la urmă greșelile pe care el, ca rabin, le făcuse în înțelegerea slujbei sanctuarului. Și îl descoperă că el nu înțelesese nimic din slujba sanctuarului. Și atunci, rapid de tot, după ce înțelege sau reînțelege slujba sanctuarului, el rescrie un tratat despre sanctuar, sau scrie un tratat despre sanctuar, rescriind importanța slujbelor de la templu pentru Noul Testament. Și această carte în care el rescrie importanța studiului Vechiului Testament sau sanctuarului din Vechiul Testament pentru Noul Testament poartă numele Scrisoarea lui Pavel către evrei. Și el vorbește către evrei și le spune: oameni buni, am greșit în ceva. Este cazul să reînțelegem sanctuarul. Și asta face el în Cartea Evreilor. Și Cartea Evreilor reprezintă secretul convertirii sale și, de asemenea, secretul învățăturii care ar fi trebuit să convertească toată lumea prin primirea lui Iisus Hristos, prin înțelegerea templului sau a teologiei sanctuarului. O întrebare care poate că nu este direct legată de problemă: de ce merge în Arabia? De ce nu se întoarce în sanctuar? Mulțumesc că am promis lui Elvis că îi dau lui spațiul acesta, că am vorbit mult. Eu cred că merge în Arabia pentru că Arabia este locul unde toată imaginea sanctuarului este dată poporului Israel.
Ei, după ce trec prin marea care în ebraică se numește Yam Suf, deși or se zice Marea Roșie, dar nu asta înseamnă, înseamnă Marea de Trestie și este marea pe partea cealaltă a peninsulei Sinai. Și ajunge în Arabia, acolo este muntele Sinai. Chiar anul trecut au început să se deschidă posibilitățile să se viziteze locul acela. El se duce la locul unde poporul Israel are întâlnirea inițială cu Dumnezeu și cunoaște sanctuarul. Acolo se duce și restudiază sanctuarul. Iartă-mă, dar Apostolul Pavel vorbește despre muntele Sinai din Arabia. Așa vorbește Pavel, ăsta-s cuvinte, expresia lui. Mulțumesc. Da. Deci, el se duce acolo pentru că vrea să studieze sanctuarul în locul unde a pornit sanctuarul. Unde Dumnezeu le-a dat învățătura aceasta, după cum se relatează în Exod. Acolo el, cum ai descris deja, studiază și pregătește ceea ce mai târziu se numește Cartea Evrei. În Cartea Evrei este foarte interesant, există 5 părți. El face niște comparații și fiecare parte este o comparație. Și compară, mai la început, primele capitole, compară pe Hristos cu îngerii. Și declară că Hristos este mai bun decât îngerii. În a doua parte arată că Hristos și învățătura pe care el a adus-o este mai bun decât Moise și învățătura pe care Moise a adus-o. În a treia parte declară că preoția pe care Hristos o fondează este mai bună decât preoția care a fost înainte, levitică. În următoarea parte din nou declară că legea pe care Hristos o declară este mai bună decât legea dinainte. Iar în ultima parte zice că aplicația practică, știți că rabinii ca să poată să pună în practică tot ce scrie în Biblie au mai făcut alte legi. Și acest sistem de încă alte legi ca să nu încalci legile care scrie în Biblie, el, Hristos dă la o parte. Și Pavel spune, metoda lui Hristos cum să trăim credincioși este mult mai bună decât sistemul rabinic care a fost înainte. Și, din nou, toată Cartea Evrei este o reinterpretare a sistemului care Biblia l-a codificat în sanctuar și o înțelegere nouă pe care am primit-o prin Hristos. Deci, el pune toată lucrarea lui Hristos, toată învățătura lui Hristos în relație cu sanctuarul din Vechiul Testament. Îmi permiți? Mai mult decât atât și în completare, Apostolul Pavel leagă creștinul din Noul Testament de sanctuarul care este în ceruri, sanctuarul ceresc. El spune că marea problemă și insuficiența sanctuarului din Vechiul Testament era că era doar o copie a sanctuarului ceresc, era doar o umbră, dar în realitate este sanctuarul ceresc de care noi trebuie să ne legăm acum. Deci, dintr-o dată, Apostolul Pavel cere creștinilor din Noul Testament să aibă o imagine complet superioară, nu diferită, însă nu diferită, dar complet superioară, legându-i pe creștinii din Noul Testament de cer și nu de pământ. Adevărul este însă că elementele din Vechiul Testament sau sanctuarul din Vechiul Testament conțineau elementele fundamentale care sunt caracteristice și sanctuarului ceresc. Și mesajul este oarecum același și este transmis și în Vechiul Testament și în Noul Testament. Acum aș mai vrea să adaug ceea ce Apostolul Pavel adaugă aici sanctuarului ceresc este pe Mesia sau pe Domnul Iisus Hristos. În cadrul sanctuarului ceresc el așează pe Mesia, pe Domnul Iisus Hristos. Și el spune, dacă în cadrul Vechiului Testament, în cadrul sanctuarului Vechiului Testament l-am așezat pe Iisus Hristos, noi am obține cumva același lucru ca și în Noul Testament. Și astfel, adăugarea lui Iisus Hristos la sanctuarul Vechiului Testament este funcția nou-testamentală, astfel că, prin Iisus Hristos, și Vechiul Testament devine un fel de Nou Testament. Asta lipsește, de fapt, Vechiului Testament. Iisus Hristos. Aplicați-l pe Iisus Hristos la Vechiul Testament și veți obține aceeași învățătură ca și în Noul Testament. Aș vrea să dau un exemplu pentru aceasta. În Evrei, capitolul 9, începând cu versetul 11, Pavel vorbește despre rolul sângelui
în sanctuar. Și face legătura între Ieremia 31, de la versetul 31 la 34, unde vorbește despre noul legământ, și nu scrie nimic despre sânge acolo, dar face legătură cu Exod 24, versetul 8, unde scrie că legământul făcut de Israel a fost făcut prin sânge. Și trage concluzia că și noul legământ la care Ieremia dă apropo, se face tot prin sânge, dar prin sângele lui Hristos. Și nu într-un sanctuar pământesc, ci în sanctuarul ceresc. Astfel, ia tot Vechiul Testament și textele despre activitățile liturgice din sanctuar ca reper ca să explice ceea ce a făcut Hristos. Deci, într-un sens, vrea să arate că Vechiul Testament, în tot sanctuarul și în tot limbajul sanctuarului care se folosește în Vechiul Testament, nu vorbește despre altceva decât despre lucrarea lui Hristos, dar în mod simbolic și tipologic. Păi observați un lucru, și anume, în Vechiul Testament, sângele, paștele, mielul, jertfele, păcatul, toate acestea nu fac altceva decât țin locul lui Iisus Hristos. Sunt elemente simbolice care îl codifică pe Domnul Iisus Hristos. Oriunde ai sânge, oriunde ai paștele, oriunde ai mielul, oriunde ai jertfa, oriunde ai preotul, este Iisus Hristos. Iisus Hristos. De asta luați-l pe Iisus Hristos și puneți-l în locul sângelui, a paștelui, a mielului, a jertfelor, a preotului și descoperiți acolo Noul Testament, în Vechiul Testament. Bun, deci Pavel face această precizare extraordinară, și anume că Iisus Hristos este centrul, dar Iisus Hristos în sanctuar. Iisus Hristos este jertfa, Iisus Hristos este preotul, Iisus Hristos este absolut totul. Dar aceste precizări care le face în Evrei și în general, faptul că îl poziționează pe Iisus Hristos în centrul închinării și în centrul sanctuarului, nu este înțeleasă foarte bine ulterior. Luther ajunge la un moment dat să respingă oarecum cartea Evrei. Iacov, Iuda, Apocalipsa și Evrei erau cărțile nu tocmai favorite ale lui Luther. Spun de Luther pentru că discutăm de protestantism. Corect. Ce anume face ca această scriere a lui Pavel să nu fie bineînțeleasă, să nu fie acceptată de Luther? Precum am menționat deja, eu cred că multe părți din Noul Testament sunt mai bine înțelese dacă cunoaștem sanctuarul. În Evrei este definitiv adevărat. Evrei este foarte greu de înțeles, aproape imposibil de conceput și de înțeles despre ce vorbește Pavel dacă nu cunoaștem Vechiul Sanctuar și sistemul de închinare de acolo. Se presupune o anumită cunoștință, ceea ce în creștinismul medieval catolic nu exista. Ăsta este, cred, și motivul de ce lui Luther i-a fost greu să digere cartea aceasta. În timpul după aceea au apărut persoane ca, de exemplu, Alfred Edersheim, un evreu pocăit creștin care începe să explice iarăși lucrurile acestea și sunt mai cunoscute. Deci când apare biserica noastră, deja aceste lucruri sunt mai înțelese și este mai ușor. Dar pe timpul lui Luther erau aproape neînțelese. Deci, eu înțeleg din ceea ce spune Elvis următorul lucru. Datorită faptului că nu s-a mai studiat teologia sanctuarului, deci nu s-a mai cunoscut, Luther a fost aproape incapabil să înțeleagă epistola către evrei. Deci nu reușește să aibă aceeași experiență ca Pavel. Nu. Să aibă acel background foarte puternic în ceea ce vrește sanctuarul și să poată doar să-l adauge pe Iisus Hristos, iar tabloul să fie complet și să aibă sens. Exact. Același lucru se întâmplă astăzi cu noi ca și creștini, urmașii lui Luther. Nu studiem sanctuarul, nu avem cum să-l punem pe Iisus Hristos într-un context inteligibil vis-a-vis de Vechiul Testament, și pentru că nu înțelegem sanctuarul, am dat la o parte nu numai epistola către evrei, dar și Vechiul Testament. Pentru că e foarte greu de înțeles Vechiul Testament. Nu am studiat această legătură. Aș vrea să adaug încă o idee. În Habacuc, în capitolul 2, ni se spune, de la versetul 2 mai departe, scrie prorocia și sapă pe table ca să poată citi ușor sau să poată înțelege ușor.
îi se dă informația lui Habacuc că ca să se înțeleagă această profeție despre care el să vorbească, trebuie să o deseneze, trebuie să o schițeze. În felul acesta, sanctuarul este o schiță. Vedeți, fiecare biserică creștină are o adunătură de doctrine, de învățături. Care e locul doctrinei despre salvare și despre om și despre păcat și toate lucrurile acestea? Care e relația între ei și cum stau una față de cealaltă? Desenul acesta, schița aceasta, este sanctuarul. Sanctuarul le pune pe toate în relație unul cu altul. În sanctuar apare păcatul, apare iertarea, apare împăcarea cu Dumnezeu. Toate lucrurile sunt în sanctuar codificate. Sanctuarul este schița noastră care să ne facă să înțelegem mai bine nu o învățătură, ci cum toate învățăturile lucrează împreună și care e rolul lor în întregul acela despre care Biblia ne vorbește. Atunci când Moise construiește acest sanctuar după imaginea celui din ceruri, acest sanctuar rămâne practic elementul de referință care să învețe clar omul în legătură cu mântuirea și cu Iisus Hristos, cu aceste servicii care arată spre el. Aș vrea să spun că și până acum Avram, spre exemplu, avusese o idee despre mântuire. El aducea jertfe. Cunoștea mielul, cunoștea sângele, cunoștea altarul. Jertfa în sine o cunoștea. De ce a vrut Dumnezeu la Sinai să diversifice, să facă mai complex acest serviciu care a fost în sâmbure comun de la Abel până atunci, este exact gândul pe care l-am amintit înainte. Pentru că Dumnezeu a vrut să ne învețe teologie. Cu alte cuvinte, a vrut să ne învețe știința mântuirii și a vrut să ne învețe, băi, care este relația între sânge, între jertfă și sfințire? Că sângele era procurat în altarul din curte, dar nu era slujit acolo. Era slujit în Sfânta și în Sfânta Sfintelor. Care e legătura, deci, între jertfă și sfințire? Între jertfă și judecată? Între jertfă și iertare? Și așa mai departe. Dacă vreți, între credință și fapte. Deci, această relație de sinteză este cuprinsă oarecum și este descrisă la nivelul sanctuarului, astfel încât noi să învățăm, repet, știința mântuirii. Ce ar fi trebuit să înțeleagă un evreu care mergea la templu, se închina acolo? Care ar fi fost lecțiile importante pentru el, cu care trebuia să plece și trebuia să fie clar întipărite în mintea lui, pentru că atunci când, și să repete cumva oricând experiența lui Pavel? Unde a greșit Pavel, practic? Mă întorc cu la problema asta. Întregul Vechi Testament, cât și Noul Testament, conțin în sine lupta pentru a înțelege o singură idee. Și anume, Vechiul Legământ și Noul Legământ. Vechiul Legământ este momentul în care omul zice: Doamne, spune-mi ce să fac eu și eu ajung unde îmi spui tu. Eu mă descurc. Numai spune-mi tu ce să fac eu. Asta este Vechiul Legământ. Și prin Vechiul Legământ oamenii au luat și sângele, și mielul, și sfințirea, și desăvârșirea, toate, și le-au însușit ei și au zis: ne descurcăm noi cu toate astea. Și au făcut din Vechiul Testament, și au făcut din sanctuarul Vechiului Testament un sistem al propriilor neprihăniri sau îndreptățiri, despre care Domnul Iisus Hristos spune că sunt ca niște haine mânjite care trebuie date la o parte. Asta este prima problemă. A doua problemă este că Dumnezeu a zis: oameni buni, eu vă pun la dispoziție sânge, vă pun la dispoziție sfințire, vă pun la dispoziție neprihănire și iertare, dar vi le pun eu la dispoziție. Sunt din partea mea. Voi nu trebuie să faceți altceva decât să le interiorizați și astfel să formați Noul Legământ, nu Vechiul Legământ. Adică eu vă dau și sfințirea și sângele și neprihănirea și crucea și tot, voi însușiți-le voi. Nu prin puterea voastră, ci tot prin puterea mea. Și lăsați-vă asistați de Duhul Sfânt de la început până la capăt, astfel încât tot ceea ce eu am pus la dispoziție pentru voi să fie însușit de voi prin persoana Duhului Sfânt.
Ăsta este Noul Testament, Noul Legământ, iertați-mă. E bine, și Noul Legământ și Vechiul Legământ pot să fie regăsite în sanctuar. Un om care are în mintea sa schema Vechiului Legământ poate să se ducă la sanctuar și să facă din jertfele respective un fel de indulgențe ca să-și plătească păcatele. Dom'le, am mai furat, mă duc și mai aduc un miel, nicio problemă, și plec de acolo iertat. Și mă duc și mai fur iară. Lucrurile astea toate sunt în profeții Vechiului Testament și profeții spun, nu e bine așa ceva, nu se poate. Iisus Hristos nu este un slujitor al păcatului. Deci câtă vreme Vechiul Legământ este mentalitatea cu care un om privește sanctuarul, sanctuarul este un eșec. Și acest lucru trebuie terminat și atât Domnul Iisus Hristos cât și Pavel vorbește despre faptul că nu trebuie să gândim în felul acesta. Noul Legământ, un om care se duce cu imaginea Noului Legământ la sanctuar, el îl caută pe Iisus Hristos acolo, în sanctuar. Și îl găsește pe Domnul Iisus Hristos în sfeșnic, îl găsește pe Domnul Iisus Hristos în pâinea pentru punerea înainte, îl găsește în sanctuarul de jertfă, îl găsește în sanctuarul tămâierii, îl găsește în Sfânta Sfintelor, îl găsește peste tot și se regăsește pe sine acolo, Iisus Hristos slujind pentru el. Lucrul acesta dezvoltă în ființa lui dragoste pentru Iisus Hristos, dependență de Iisus Hristos, credință în Iisus Hristos, legământ cu Iisus Hristos, dacă vreți, legarea pentru totdeauna de Domnul Iisus Hristos. Și ăsta este Noul Legământ. În toată Scriptura găsim lupta între aceste două concepții care cresc pe baza acelui sistem. Sanctuarul. Nu sanctuarul îi devină, ci mintea noastră îi devină. Firea noastră veche îi devină, pentru că noi interpretăm sanctuarul ori în lumina sau în umbra Vechiului Legământ, ori în lumina Noului Legământ. Depinde de noi cum credem și cum gândim. Aș vrea să continui gândul pe care l-a spus Valentin acum. El apare foarte clar într-un capitol întreg în Biblie, în Isaia 59, unde ni se spune că problema de ce poporul Israel nu poate să îl înțeleagă pe Dumnezeu sau să facă ce Dumnezeu dorește, este nelegiuirea noastră. Păcatul nostru, păcătoșenia noastră, în esență. Versetul 2 zice, cine legiuirile noastre pun un zid de despărțire între voi și Dumnezeul vostru. E ca o despărțire categorică. Nu avem nicio legătură cu Dumnezeu, nu putem să-L înțelegem, nu putem să facem ceea ce El dorește. Și acest lucru se repetă de repetate ori. La sfârșitul capitolului se schimbă atmosfera și spune că Dumnezeu, Hristos, este referit aici, vede că niciun om nu este în stare să facă lucrul acesta și se îmbracă. Și descrie cum Hristos se îmbracă de la versetul 15-16 mai departe, zice, vede că niciun om nu poate să mijlocească și apoi el vine în ajutor. Neprihănirea lui sprijinește și apoi se îmbracă cu neprihănire și se îmbracă ca un preot și vine în lucrare să facă lucrarea. Și apoi vine versetul 20 și spune așa, da, va veni un răscumpărător pentru Sion, pentru cei ai lui Iacov care se vor întoarce de la păcatele lor, zice Domnul. Și iată legământul meu cu ei, zice Domnul, Duhul meu care se odihnește peste tine și cuvintele mele pe care le-am pus în gura ta. Deci, Noul Testament, interpretând aceste texte, spune următorul lucru. Vedeți, Noul Testament ni se dau două simboluri ale sanctuarului. Ce simbolizează sanctuarul? Sunt două lucruri. Unul este biserica, ca întreg, și alta este credinciosul. Omul este sanctuarul. Fiecare om, fiecare dintre noi. Deci, ceea ce se întâmpla în sanctuar, în Vechiul Testament, și este reglementat că trebuie să se întâmple, fie din jertfele zilnice, fie din cele anuale, trebuie să se întâmple în sufletul nostru. Trebuie să se întâmple în mine. Pavel nu spune ce a scris Moise și legile acelea nu mai sunt valabile, ci nu putem să le înțelegem cum au fost, ca niște chemări că trebuie să te duci la Ierusalim, să aduci cu tine un miel, să faci nu știu ce jertfă. Dar jertfa aceea are un sens spiritual.
acel sens spiritual încă tot este lege, trebuie să-l împlinești, trebuie să te închini lui Dumnezeu în forma aceea. Am această problemă, mă întorc la ea, deci nu am răspuns aici final, deci greșeala lui Pavel. Ați menționat deja faptul că Pavel nu îl recunoaște pe Hristos și asta este, cred că, o problemă fundamentală. Undeva se întâmplă ceva, e o problemă în cunoștința lui despre sanctuar și în descoperirea de acolo în care el nu-l vede pe Hristos, dar nu doar că nu-l vede, ajunge să-l prigonească. O imagine similară o avem cu Ștefan. Ștefan, care ajunge să fie prigonit în Faptele Apostolilor, capitolul 7, spune Ștefan, plin de Duhul Sfânt și a pironit ochii spre cer, a văzut slava lui Dumnezeu și pe Iisus stând în picioare la dreapta lui Dumnezeu și a zis, iată, văd cerurile deschise și pe Fiul omului stând în picioare la dreapta lui Dumnezeu. Spuneam că Moise vede sanctuarul din ceruri, acolo este casa lui Dumnezeu, în sanctuarul ceresc. Construiește după acel model cortul întâlnirii inițial și apoi Solomon construiește templul. Ștefan este omul care îl vede pe Iisus Hristos în locul original, în locul unde Iisus Hristos a fost întotdeauna. În sanctuarul, sanctuarul ceresc. Este o copie a lui Daniel 12, când Domnul Iisus Hristos se ridică în apărarea poporului său. 12:1. Și Isaia 59, exact despre acest lucru vorbește. Dar ridicarea celui din cer care vede că trebuie să lucreze el. Exact, da. Da. Da, dar la fel ca și Pavel, cei din vremea lui, încă o dată, nu doar că nu îl recunosc pe Iisus Hristos, dar îl prigonesc. Pentru că această experiență, cred că este repetabilă. Haideți să ne uităm la ucenici, Hristos, pentru că ucenicii au avut aceeași experiență toți, nu numai Pavel. Și ceilalți ucenici au avut aceeași problemă, n-au înțeles. Hristos vine în mijlocul lor, învață pe ei, apoi moare și apoi ei sunt disperați pentru că ce au crezut nu se potrivește cu ceea ce s-a întâmplat. Apoi există o experiență care ni se relatează în Luca despre Hristos care se întâlnește cu doi ucenici pe drum spre Emaus. Și acolo este foarte interesant că Hristos merge cu ei, îi întreabă cei cu ei de ce sunt posomorâți, ei spun că sunt, dar ce-i cu tine, tu ești de pe lună, nu știi nimic, nu știi ce s-a întâmplat? A fost Hristos un profet extraordinar, am crezut că este Mesia și uite că e mort, l-au omorât. Și apoi Hristos începe și scrie așa, a început să le arate de la început, din Bereșit, din prima carte a Bibliei, până la ultima carte a Vechiului Testament, să le arate despre ce vorbește dintr-o nouă perspectivă. Le-a reinterpretat toată Scriptura. Și nu într-un sens generalist, toate puse în legătură cu acel Hristos despre care ei spuneau că nu înțeleg de ce s-a omorât. Dintr-o dată au înțeles că El este. Exact asta este ceea ce lipsește, cred, că trebuie citit Vechiul Testament din perspectiva lui Hristos. Adică să punem împreună exact ceea ce a făcut Pavel în Evrei. Să punem împreună pe Hristos cu învățătura Vechiului Testament. Această sinteză este adevărata înțelegere a Vechiului și a Noului Testament. Corect. Încerc să răspund mai direct la întrebarea ta. Uite ce se întâmplă. Când un credincios se duce la sanctuar sau citește Scriptura având în minte Vechiul Legământ, că despre asta am vorbit, în momentul acela omul respectiv, în loc să-L caute pe Iisus Hristos, el se caută pe sine, își caută propriile sale soluții și puterea sa în mântuire. Din cauza asta, Mesia pe care îl așteaptă un om care are o gândire de tipul Vechiului Legământ, nu este Iisus Hristos, robul Domnului, ci este Hristos, regele, care trebuie să vină. De ce? Pentru că dacă eu am nevoie de putere și de forță ca să realizez mântuirea prin propriile mele puteri, trebuie să vină un rege care să mă ajute mai departe să alcătuiesc o împărăție terestră, pământească. Și să supun pe dușmani. Și să supun pe dușmani și așa mai departe. În concepția aceasta a Vechiului Legământ, Sinedriul, evreii, Pavel,
generația de oameni iudei din timpul Domnului Iisus Hristos, toți așteptau alt Mesia. Un Mesia care să nu vină pentru salvarea lor, de ei înșiși. De păcat. De păcat. Și salvarea... Exact, exact. Ei aveau aș lărgi aici. Nu doar evreii de pe timpul acela, chiar și bisericile de astăzi, tind în mare parte, dacă nu înțeleg bine acest subiect, să aștepte același lucru. O împărăție pământească care va repara lucrurile. Deci aici suntem, din cauza asta nu l-au recunoscut pe Domnul Iisus Hristos, ei așteptau un Mesia pe care să-L pune pe tron. Ăsta a fost visul lui Iuda. Iuda a lucrat tot timpul ca să-L pună pe tron pe Domnul Iisus Hristos, în timp ce Domnul Iisus Hristos a lucrat tot timpul să ierte păcatele lui Iuda. Și cele două idei nu s-au potrivit niciodată până când Iuda l-a trădat pe Domnul Iisus Hristos. Gestul trădării este un fel de prigonire. Cum Pavel l-a prigonit pe Domnul Iisus Hristos, la fel Iuda l-a prigonit pe Domnul Iisus Hristos. Iar ideea de vechi legământ începe de mult, nu e la generația respectivă. La o lună de zile după ce Domnul Iisus Hristos le-a dat lor și le-a spus câte ceva despre mântuire, ei au zis, Doamne, noi vom face tot. Și la o lună de zile au transformat promisiunea lor de a face totul pentru mântuire în cel mai mare păcat și abandon al lui Dumnezeu. Deci vreau să spun că vechiul legământ este vechiul legământ, și anume mântuirea în faptele noastre proprii și prin meritele noastre proprii, se află la un pas de abandonul și de trădarea lui Iisus Hristos și de prigonirea lui. Asta era situația poporului evreu, inclusiv a lui Pavel pe vremea aceea. De asta a trebuit să se pocăiască Pavel. Pavel a trebuit să se pocăiască de vechiul legământ, de ideea că eu trebuie să mă ridic până la nivelul găsirii lui Dumnezeu și să învețe în noul legământ ideea aceea a smeririi, în care Iisus Hristos este totul în toți. Pavel recomandând în Vechiul Testament o relație foarte personală cu Domnul Iisus Hristos. Pavel și în Romani spune că Dumnezeu a permis experiența evreilor ca să documenteze odată pentru totdeauna că un om, chiar cu intenții bune, vrând să facă exact ce spune Domnul, nu va putea. Nu se poate ajunge la Dumnezeu din puteri omenești. Nici cu intenții bune. Și de acolo știți că se spune astăzi, drumul spre iad este pavat cu intenții bune, nu? Așa este. Cum ai intenții bune, poți să vrei să faci bine, poți să vrei să faci exact ce spune Domnul și totuși nu merge. Fără Dumnezeu nu merge, fără Hristos nu merge. M-ar interesa totuși texte biblice la ceea ce spui tu, pentru că tu ai spus o idee extraordinară, spunând că Epistola către Evrei demonstrează că omul cu cele mai bune intenții tot în iad ajunge. Și m-ar interesa versete la treaba asta până când... Eu ziceam că este în Romani acest verset despre care spuneam. Scuze, Romani. Și eu sunt tot în Romani, am găsit între timp un verset pe care îl dau ca susținere a acestei idei, și anume ideea care spune Romani 8:7, care spune așa: fiindcă umblarea după lucrurile firii pământești este vrăjmășie împotriva lui Dumnezeu, căci ea nu se supune legii lui Dumnezeu și nici nu poate să se supună. Și în Romani capitolul 7 spune: când vreau să fac binele, răul este lipit de mine și mă trezesc că tot răul îl fac. Ne întoarcem la ideea de sanctuar și de necesitatea lui. Așadar, există experiența evreilor care n-au înțeles ceea ce trebuiau să înțeleagă din sanctuar și au ajuns să-L prigonească pe Hristos. Spuneam, începusem să spun că această experiență poate fi repetabilă. Și anume, a nu înțelege ce se întâmplă în sanctuar, a nu înțelege importanța lui Hristos acolo, te duce la punctul la care nu-L mai descoperi pe Iisus Hristos, deși Vechiul Testament, Noul Testament, spuneam, îl prezintă pe Iisus Hristos tot în sanctuar. Ștefan acolo îl vede. În Apocalipsa avem un Iisus Hristos care este tot în sanctuar, în mijlocul sfeșnicilor, este prezent în templu. Cum ar trebui înțeles sanctuarul nou testamentar, în așa fel încât să nu ajungem să-l
prigonim pe Iisus Hristos, să nu-L recunoaștem, să nu-L înțelegem și să ajungem să luptăm, de fapt, împotriva propriului sistem de salvare, de închinare. Aș vrea să ne împărțim sarcinile. Eu să-mi iau sarcina să demonstrez că sanctuarul nu se înțelege până în ziua de astăzi. Iar Elvis o să-l rog să demonstreze ce înseamnă lucrul acesta din punct de vedere spiritual. Uite, în Evrei, capitolul 8, Apostolul Pavel îmi spune limpede că punctul cel mai însemnat al celor spuse este că avem un mare preot care s-a așezat la dreapta scaunului de domnie al măririi în cerul ca slujitor al locului preasfânt. Și tot aici îmi spune că noi avem nevoie de un mare preot de felul acesta. Adică tocmai de un astfel de mare preot avem noi nevoie, sfânt, nevinovat, fără pată, despărțit de păcătoși, înălțat mai presus de ceruri, care să trăiască pururea ca să mijlocească pentru noi. Ciudățenia este faptul că noi, în religia creștină, avem preoți. În loc să fi terminat cu instituția aceasta și să ne uităm la Iisus Hristos ca fiind preotul care mijlocește între noi și Tatăl, să-i dăm lui toată considerația, să nu ne mai spovedim la oameni, ci să mărturisim lui Iisus Hristos păcatele noastre, El să mijlocească pentru noi, El să realizeze mântuirea noastră și toată încrederea noastră să fie concentrată pe El, noi suntem în Vechiul Testament cu preoții, cu toate cele, cu anafură, cu mâncări simbolice, cu de toate. Din punctul ăsta de vedere, ne aflăm acolo. Asta arată că noi n-am înțeles nimic din sanctuar. De asemenea, sărbătorile care le avem noi, faptul că noi încă sărbătorim liturgica anuală printr-un Paște în primăvară, prin alte sărbători de toamnă și așa mai departe, exact ca în Vechiul Testament, arătăm că de asemenea nu-L înțelegem pe Iisus Hristos și nu înțelegem că sărbătorile vechi testamentale sunt de fapt un ciclu al mântuirii. Interesant cât de prezentă este această imagine iudaică în bisericile tradiționale, în Biserica Ortodoxă, în Biserica Catolică. De multe ori noi suntem asociați cu evrei, dar cred că este mult mai mult din iudaism, din Vechiul Testament, în bisericile Deci noi am rămas cu ritualurile vechi testamentale în locul lui Iisus Hristos și în același timp noi spunem că noi mai credem în Iisus Hristos, deși ritualurile arată că nu se poate să crezi în Iisus Hristos câtă vreme tu ai rămas la ritualurile astea. Deci, încă o dată, acestea sunt cel puțin două exemple care arată clar că noi n-am înțeles mai nimic din Vechiul Testament și că suntem ca și Pavel înainte de convertirea lui. Cu alte cuvinte, suntem în poziția în care nu-L înțelegem pe Iisus Hristos și ajungem să-L prigonim. Sau îl prigonim, practic, prin faptul că nu-L înțelegem. Da. Elvis. Aș vrea să dau un exemplu. Unde în Noul Testament Pavel vorbește oamenilor și le vorbește din perspectiva unor oameni care cunosc sanctuarul, cunosc jertfele din sanctuar și declară un lucru foarte ciudat, care, dacă nu-l înțelegem, ne este greu să-l punem în context. Iată ce scrie în Filipeni, capitolul 2, versetul 17. Și chiar dacă va trebui să fiu turnat ca o jertfă de băutură peste jertfa și slujba credinței voastre, eu mă bucur și mă bucur cu voi toți. El declară că el este jertfa de băutură turnată peste ceilalți. Deci vedeți că a luat legea despre jertfa de băutură din Levitic, din primele 7 capitole, unde scrie legea jertfelor, și a reinterpretat-o într-un sens spiritual. Jertfa nu este un miel, nu este un pahar de vin care se toarnă peste jertfa de mâncare, ci este el și învățătura care el a scris-o în Filipeni și care este citită în fața bisericii. Și prin aceasta este turnată o jertfă de băutură peste închinarea lor. Interpretarea, reinterpretarea a ceea ce scrie în Vechiul Testament ar trebui să ne ajute pe noi să avem o înțelegere mai cristalină, mai sofisticată despre ce fel de închinare așteaptă Dumnezeu de la noi. Hai să vedem ce spune Pavel mai departe în Romani. În Romani, capitolul 12, la început,
imediat la început, în capitolul 12, ne spune așa: vă îndemn dar, fraților, pentru îndurarea lui Dumnezeu, să aduceți trupurile voastre ca o jertfă vie, sfântă, plăcută lui Dumnezeu. Aceasta va fi, din partea voastră, o slujbă duhovnicească. Care este închinarea noastră pe care Dumnezeu așteaptă? Nu este că serviciul sanctuarului din Vechiul Testament, care reglementa că trebuie să vii la Ierusalim cu un miel, să faci nu știu ce cu el, acel lucru în sens spiritual înțeles, decodarea pe care Pavel o face înseamnă că tu te aduci pe tine ca jertfă în fața lui Dumnezeu. Da, jertfa reprezintă pe Hristos, dar îl reprezintă ca prototip și ca exemplu. Așa că închinarea noastră este, noi ne aducem ca jertfă. În alt loc, el spune că fiecare om pe care îl câștigă pentru Evanghelie este jertfa lui adusă pentru Dumnezeu. Deci vedeți că tot sistemul vechi testamental este aplicat la activitățile spirituale ale bisericii și ale noastre. Deci tensiunile de la templu între aceste slujbe ale sângelui se regăsesc în Noul Testament. Aceeași problematică. În Vechiul Testament avem o problematică vizualizată prin ritualurile respective. Acum avem o problematică spiritualizată, dar este aceeași problematică. Mai mult decât atât, vezi, atât Vechiul Testament cât și Noul Testament în lumina sanctuarului ne învață că relația noastră cu Dumnezeu trebuie să fie foarte personală, adică aduci tu trupul tău ca jertfă, e responsabilitatea ta să faci treaba asta, este responsabilitatea ta ca să te torni pe tine ca jertfă de băutură peste slujba chemării celorlalți frați în biserică. Tu trebuie să faci treaba asta și răspunzi de tine, nu mai răspunde un preot, nu mai răspunde un sistem, nu mai răspunde nimic, ci răspunzi tu, pentru că marele tău prieten, iertați-mă, marele tău preot este în ceruri la dreapta Tatălui și este Iisus Hristos și răspunderea ta este față de El. În Noul Testament, datorită noului legământ, noi suntem mult mai personal legați de Domnul Iisus Hristos, mult mai personal responsabili de Domnul Iisus Hristos, mult mai personal implicați în lucrarea mântuirii ca temple ale Domnului Iisus Hristos. Ori toate lecțiile astea ar fi trebuit să funcționeze de la început, de când a fost dat sanctuarul, pentru că ele erau acolo în tensiunile, eu știu, ilustrate prin tot sistemul acela al slujbei de la sanctuar. Aș adăuga că în Noul Testament ni se spune că noi suntem preoție. Noi suntem preoție. Dacă ai un preot care nu știe nimic despre sanctuar, este un preot incapabil să-și facă lucrarea. Nu-i așa? Corect. Așa cum și Pavel aplică tot sistemul de închinare din Vechiul Testament la niște realități spirituale de zi de zi în credincios și în biserică, precum am spus deja că Noul Testament ne spune că sanctuarul reprezintă biserica și reprezintă pe cel credincios. Deci toate activitățile în sanctuar reprezintă ceva ce se întâmplă într-un credincios sau în biserică. Noi ar trebui să fim specialiști în aplicația Vechiului Testament ca să putem să reglementăm evenimentele sufletești ale credincioșilor și să le susținem și evenimentele spirituale în biserică. În mod direct, conducând această lucrare preoțească, slujind pe Dumnezeu și pe marele preot al nostru care este în ceruri. Iisus Hristos este în sanctuar. Asta este cumva lecția din această dimineață. Iisus Hristos este în sanctuar. Pentru a-L descoperi pe Iisus Hristos, este nevoie ca să înțelegem sanctuarul și ce se întâmplă acolo. Cred și că dacă... probabil ideea că Pavel rescrie toată lecția Vechiului Testament pierdută de evrei printr-o înțelegere a noului legământ. O rescrie în epistola către evrei, astfel încât să îndreptățească, să scoată la lumină ceea ce stricaseră evreii printr-o înțelegere de tipul Vechiului Legământ. Deci aș numi oarecum rescrierea Vechiului Testament de către Pavel. Îmi place treaba asta. Da, okay. Da, bun, deci înțeleg și pentru a concluziona aș vrea să încheiem discuția. Deci
Fără sanctuar nu avem nicio șansă să-L descoperim pe Iisus Hristos. El este în sanctuar, acolo trebuie descoperit. Dar o înțelegere greșită a sanctuarului ne conduce într-o direcție în care nu-L recunoaștem pe adevăratul Hristos. Asta înțeleg din discuția noastră din acest moment. Mai pot adăuga ceva. Absolut. Tu ai făcut o afirmație foarte absolută. Fără sanctuar nu avem nicio șansă să-L înțelegem pe Iisus Hristos. Poate că putem să-L înțelegem. Avram l-a înțeles probabil având în vedere sanctuarul ceresc sau altfel. Poate că îl putem înțelege parțial, dar niciodată complet. Niciodată complet, niciodată suficient. Locurile în care vom avea cea mai mare dificultate va fi atunci când va trebui să armonizăm între ele diferitele doctrine sau învățături ale mântuirii. Acolo ne vom încurca rău de tot dacă nu avem lumina aceasta a sanctuarului care le armonizează, care le aduce pe toate și le așează bine unele lângă altele. Un ultim cuvânt, Elvis. Poate aș dori doar să încurajez pe fiecare dintre noi. Cred că o mare bogăție de înțelegere ne lipsește chiar acelor care, să zicem că cunosc în parte sanctuarul. Pentru că puțin se studiază Vechiul Testament din această perspectivă cum o face Pavel. Puțin studiem Leviticul ca să înțelegem legile și ceremoniile sanctuarului și să le aplicăm la realitatea spirituală a noastră de zi cu zi astăzi. Ce înseamnă că trebuie să aduc zilnic jertfă de ardere de tot și jertfă de mâncare și jertfă de băutură? Ce înseamnă asta practic? În sens spiritual, zilnic Dumnezeu așteaptă de la noi asta formă de închinare. Dar noi nu trebuie să mergem la Ierusalim să aducem un miel ca să-L ardem de tot. Noi trebuie pe noi înșine să ne aducem ca jertfă în fața lui Dumnezeu. Să ne uităm la viața noastră cum se topește în fața lui Dumnezeu, să spunem, Doamne, dă-ne Tu o nouă viață. Dacă așa am început ziua, este o zi mai bună și o închinare mai bună. Ar fi o binecuvântare pentru noi toți ca să cunoaștem serviciul sanctuarului și să-L putem aplica la viața noastră de credincioși zilnic. Și la viața celor care îi aducem lângă Hristos. Aș mai sugera încă un lucru. Apocalipsa și profețiile folosesc permanent în Vechiul și în Noul Testament sanctuarul și limbajul sanctuarului. Dacă nu cunoaștem sanctuarul, ne este imposibil să aplicăm profețiile corect. Un singur lucru. Intenția lui Dumnezeu cu sanctuarul a fost să simplifice Evanghelia. Nu să o complice, să o simplifice. Deci, în momentul în care studiați sanctuarul, gândiți-vă că se aruncă lumină și sanctuarul este pentru oamenii, pentru noi oameni, o lecție mai ușoară despre lucrurile mai grele. Nu vă speriați de sanctuar crezând că este complicat. Nu, sanctuarul nu se vrea complicat, chiar dacă uneori noi îl complicăm. Dar sanctuarul se vrea foarte ușor în înțelegerea lui pentru ca să înțelegem mântuirea. Mulțumim pentru participare. Urmează să continuăm această discuție despre sanctuar, să intrăm și mai profund în tainele lui și în frumusețea lui. Până ne reîntâlnim, doresc ca Duhul Sfânt să vă conducă în studiu, să-L descoperiți pe Iisus Hristos în sanctuar și să vă bucurați de mântuirea Lui în fiecare zi. Toate cele bune! Amin!